Dacă ești zodia Gemeni, trebuie să vezi asta. Energia Gemenilor este o vrajă dublă, dulce și otrăvitoare în același timp. Propriul tău blestem și propria ta dezlegare. În tine trăiesc două forțe, una care ademenește și una care distruge. Tarotul îți arată adesea cărțile îndrăgostiților, dar nu mereu e vorba despre iubire. Uneori e despre alegeri karmice și reflexii interioare. În perioada asta, cuvintele tale pot fi farmece. Ce rostești prinde formă, așa că ai grijă. Dar atenție, energia ta se hrănește din curiozitate, iar curiozitatea e o ușă către zone pe care nu toți au voie să le deschidă. Dacă simți că oamenii se agață de tine energetic, aprinde o lumânare. Focul e cel care alungă și curăță dublul tău astral. Îți recomand și un ritual. Scrie pe o foaie ce gânduri te consumă, arde-o la lumina lunii și nu privi fumul. Lasă-l să se ducă cu el partea ta care te trage înapoi. Scrieți-mi în comentarii cu ce zodii vreți să mai fac.